Am un anunț important de făcut. De azi înainte nu o să-l mai vedeți pe canal pe David de tot. Niciodată nu o să-l mai vedeți aici. Da? Bun. Și acum spuneți, păi Fabi, dar de ce îl scoți? Că n-a greșit cu nimica. Păi, evident că am și o explicație, că nu-l scoteam eu din canal pur și simplu. Bun. Să vă spun cum a început totul. Eram pe stilă Brainrock cu el, da? Și are server privat. I-am dat invite pe serverul meu, da? Bun. Iar după a intrat cu la grande combinațiuni. El mi-a luat un Santa Hotspot, eu am luat un la grande combinațiuni și asta îl dau înapoi. Am zis să-mi dea Santa Hotspotul înapoi pentru că ăsta înseamnă trade. Dacă el îmi ia un Brainrot și eu să nu iau altul, păi atunci nu se pune, da? Așa că trebuie să facem trade măcar. Și a spus, bine, ia Santa Hotspotul înapoi. Bun, eu i-am dat înapoi la Grandeul, el mi-a dat înapoi Santa Hotspotul. Băi, și după asta am zis să-mi aranjez puțin baza, să mut brainroții. Mi-a intrat în bază, mi-a furat un brainrot, foarte rar, mai exact, Lost New My Hotspot, și după asta a ieșit. Da, deci ca să înțelegeți, de ce nu mai vorbesc eu cu el de azi înainte? Așa, apropo, David, dacă vezi videoclipul ăsta, poți să faci ce vrei tu, poți să-mi dai brainrot înapoi, eu nu o să te mai bag în canal și nici nu o să mai vorbesc cu tine.